entuziasmo vai desvais, todos mole. Ok, salutare toată lumea și bine am găsit la ceva special. Asta știu că episodul ăsta o să fie unul foarte scurt, dar vreau să vă arăt ceva foarte fucking super, ceva pe Sam. Știu. Da, pe Sam, bani, Alex, joc pe Sam, oh my god, oh my god, oh my god. Mă rog, e chiar așa. Deci, hai bă, mă vedeți, da, e văzut ăsta, mă cheamă primul Alexandru, contează, fiți atent. 3, 2, 1, I believe I can fly, I believe I can just start. Da, oh my fucking god, ia, what, foarte casche, nu mai foarte, da, ca așa am vrut să vă arăt, bă, asta a fost episodul, nu uitați să apăsați butonul like, dacă vreți mai vedeți tipsuri de-astea funny, bă, da, tu schimbi pozițiile la cap așa și vedeți că nu se mai vedea, da, pa.